Robert, te salut, salut! Mișcă! Bă, salut! Bă, mișcă, bă, salut. Mișcă! Da, Robert, mișcă, tata, mișcă, niță! E viu, bă! E viu, gata, e al nostru. Ăsta e Robert al nostru. Da, mă auzi că prima oară când am intrat era înghețat, era imaginea înghețată, știi? Am înțeles. Doamne ajută să fie bine la priveni. Da, Doamne ajută. Da, ce faci, Robert? Ne pare rău pentru băiatul tău, să știi. Chiar vorbeam asta, chiar ghinion, într-un moment foarte bun pentru Andreas. Începuse să prindă echipa. Eu cred că ar fi început să joace în mod constant la voluntari. Cum e? Cum se simte așa, în două vorbe? E bine. E bine. Am început să lucreze cu un aparat acasă de trei ori pe zi, câte 30 de minute pentru flexie, extensie, a ajuns la 70 de grade deja. Durerile care sunt normale după intervenție, dar sper că evenimentul ăsta nefericit pentru el îl va face mai puternic și va reuși să revină mai bine decât era înainte de accidentat. Cum se simte el acum, la momentul ăsta, cum merge recuperarea? Merge bine, sunt durerile foarte mari pentru că cele două zile după intervenție cât a stat în spital i-au făcut perfuzii cu calmante, acum le ia doar pe care orar și nu e același efect, nu poate să ia decât 3 calmante în 24 de ore, dar de la zi la zi sperăm să fie mai bine și să treacă peste perioada asta. Astăzi mergem la control, să curețe un pic acolo rana cea mai rămas, să-i schimbe pansamentele, să i-a scos drenajul ieri. E bine, domnul doctor spune că operația arată foarte bine, sper să fie tot în regulă și să înceapă perioada de recuperare și să decurgă la fel de bine cum a fost și intervenția chirurgicală. El ce spune? El ce spune? Are încredere că se va întoarce mai puternic? Cum e cu moralul? Că asta contează acum, moralul foarte mult. Eu în relația cu el eram oaia neagră, ăla dur și spun sincer, nu pentru că este copilul meu, tu știi, mă cunoști foarte bine, Horia, și sunt omul care spun lucrurilor pe nume. Nu credeam el, ca tânăr, ca sportiv, nu-l credeam să fie atât de puternic. Nu-l credeam să fie atât de puternic, este foarte pozitiv. Mi-a spus în momentul când a fost la control înainte de intervenție, nu am intrat cu el, mi-a spus să nu intru la domnul doctor că vrea să intre singur. Când a ieșit de acolo, mi-a spus, gata, am luat decizia, dacă ar avea loc liber, domnul doctor, m-aș opera acum. E foarte pozitiv, deja se gândește la perioada de recuperare, spune tot timpul o să vezi că o să dovedesc, o să fiu mai puternic, o să fiu mai bun și o să trag tare în momentul când intru, nu mă va mai scoate nimeni, o să vezi că o să fiu un alt jucător și aici un mare merit și N-am vrut să o spun, dar se vorbește mult în ultimul timp și se vorbește că de ce omul ăsta găsește soluții. Și i-a ridicat foarte mult moralul, l-a sunat domnul Hagi și a avut o convorbire de vreo 15 minute și cred că și dacă era bine din punct de vedere fizic și juca titular la voluntari, cred că nu l-a ajutat atât de mult cât l-a ajutat convorbirea cu domnul Hagi. Dar ce ai zis, Gică? N-am stat pentru că, uite și acum, chiar dacă par slab, îmi dau lacrimile când vă povestesc. N-am rezistat să stau decât vreo 3 minute, pentru că și domnul Hagi a trecut cu Ianis prin perioada asta. Ianis a stat undeva la 12-13 luni după intervenția chirurgicală până să revină pe teren și am fost curios. L-am rugat pe Andreea să pună pe speaker, am ascultat vreo 2 minute și am plecat. Am plecat din cameră pentru că felul cum vorbește omul ăsta pentru mine este incredibil câtă încredere a putut să-i dea lui Andreas și felul cum a vorbit cu el, ziceai că
că este jucătorul dânsului de întotdeauna. Ziceai că a fost crescut la Academia Hagi și că îl cunoaște mai bine decât îl cunosc eu. Și a contat foarte mult. După ce am închis telefonul cu domnul Hagi, avem mașina respectivă, nu știu cum se numește, pentru flexie, extensie, de care ți-am spus-o, avem acasă, ne-au dat-o cei de la spital. Și după ce a vorbit cu domnul Hagi, mi-a zis, zice, adu mașina aia, adu mașina, ce să facem acum. Sunt niște dureri, de nu-ți imaginezi când lucrezi cu mașina aia, pentru că îți fixează piciorul, lava piciorului într-un arici, pe o talpă de aia care se mișcă și practic automat din telecomandă reglezi gradele pentru flexie, extensie, iar mașinăria aia face totul. Vreau să spun că după convorbirea cu domnul Hagi, lucrasem la prânz și dimineață, la dimineață și la prânz, iar după convorbirea cu domnul Hagi mi-a zis adu mașinăria și în două minute mi-a zis oprește mașinăria și mai dă-i, pentru că îi dai manual din telecomandă să fixezi gradele, pe urmă dai start și mașina da, face... Da, să lucreze mai intens sau mai puțin intens? 12 grade a câștigat. 12 grade după o intervenție de asta e mult rău. E mult rău. 12 grade, spun. 12 deci, grade. Deci vorbele lui Gică Hagi pur și simplu i-au dat aripi? Deci pur și simplu l-au propulsat. Așa transformat. Da. Dar tu de ce ai ieșit? Ca să nu vadă Andreas că îți dau lacrimile? De ce ai ieșit? Nu știu, da, și spuneam, bă, pentru el, cu toate că nu poți să mergi, stă numai în pat, nu faci nimic, practic nu faci nimic, lucrezi cu mașina aia și atât, e mult mai puternic decât mine. Mă credeam și eu mai bărbat un pic, dar fiind vorba și de copilul meu, fiind vorba și de un sportiv, practic ești neajutorat, nu poți să te dai jos din pat, nu poți să te miști, trebuie să stai doar pe spate. Am înțeles. Deci de aia n-ai vrut să te vadă Andreas când l-ai auzit pe Gică Hagi că îți dau lacrimile. Asta n-ai vrut. De aia ai plecat, nu? Ai fost preemoționat de vorbele frumoase ale unui uriaș cum e Hagi. Da. Și n-ai mai rezistat. Nu, n-am mai rezistat. Îți spun sincer, nu că au mers la suflet vorbele alea pentru Andreea și pentru mine a fost un șoc că un om practic cunoaște atât de multe despre un tânăr jucător și poate să vorbească în felul ăla cu el fără absolut niciun interes. Doar să-l susțină, să-l ajute și i-a dat numărul de telefon al lui Ianis. I-a zis o să vorbesc eu cu Ianis acum, sună-l când vrei tu. În felul cum a vorbit, i-a spus despre Andronache, un jucător tânăr de asemenea, al domnului Hagi de la Faru. Uite, îți trimis și numărul lui Andronache, că și el a avut accidentare, să vorbești cu el, să vezi. Oricând, ia numărul de la, ia numărul ăsta, salvează-l, oricând, la orice oră mă suni, te sfătuiesc cu tot ce pot, dacă ai nevoie să vorbești cu cineva de la mine, de acolo, din staff, sau mă suni. Senzațional, fără să exagerez cu absolut nimic, omul ăsta este incredibil, este un rege și a fost un rege în teren, este un rege pe banca tehnică și este un rege și ca om. Da, frumos, emoționant, chiar emoționant. L-a operat pe Andreas, doctorul care l-a operat și pe Ronaldo sau ceva de genul, așa am înțeles? Da, este un doctor care a operat nume foarte, foarte mari din lumea fotbalului, un doctor care la fel, un om care a venit și sâmbătă, Andreas a fost operat la sfârșitul săptămânii, a venit sâmbătă, a venit duminică. Îi dă mesaj în fiecare seară să-l întrebe cum se simte, cum e, dacă are nevoie de ceva. A operat pe Griezmann, pe Ronaldo, pe Dembele. Cum îl cheamă? Cum îl cheamă? Domnul doctor Ripoll. Dar ce nație?
Spaniol. Spaniol, da, are... Că tu ești în Spania, că nu le-am zis, tu ești în Spania acum, da? Unde ești mai exact? Da, unde? Sunt cu Andreea, sunt în Spania, suntem la hotel acum, la Alicante, pentru că are o clinică și în Alicante, domnul doctor, și aici venim de două ori pe săptămână la control, să mai facă niște exerciții sub supraveghere și restul cu mașina, care mașinăria asta care ne-a dat-o domnul doctor, lucrăm noi, lucrăm acasă de 3 ori pe zi, câte 30 de minute. Da, am înțeles. No, multă sănătate și vă ținem pumnii. Multă sănătate și îi ținem pumnii lui Andreea. Știm că sigur va fi puternic, mai ales când oameni atât de importanți și oameni care știu îl susțin. Nu mai vorbesc de susținerea ta ca părinte, că și tu ești un tată minunat. Și sunt convins că își va reveni nu în 6 luni, eu cred că mult mai repede, pentru că știi cum e. Tot ce se întâmplă în jurul tău îți dă aripi. Aia contează cel mai mult. Creierul câștigă bătăliile, nu altceva. Evident, corpul contează, normal, dar creierul este generalul care câștigă sau pierde bătăliile. Iar Andreas chiar e un tip puternic și ține în pumnii. Eu sunt convins că va avea o recuperare formidabilă și mult mai repede cât poate crezi și tu se va întoarce pe teren și îl așteptăm cu brațele deschise, Robert. Doamne ajută! Și mai vreau să spun ceva, Horia, chiar dacă eu nu sunt omul cu trafaletul, cum spune prietenul nostru Dan Nistor, aș vrea să-i mulțumesc și domnului Bălănescu, pentru că în afară de faptul că îl cunoșteam ca și președinte de club și de la Dinamo și de la voluntari, l-am cunoscut în momentele astea neplăcute pentru Andreas, l-am cunoscut și ca om. Și omul ăsta chiar a făcut totul, a făcut niște eforturi foarte mari, l-a tratat pe Andreas. Eu sunt conștient că Andreas nu era un jucător de bază sau un jucător important la voluntar, dar președintele de acolo, Bogdan Bălănescu, l-a tratat după ce a aflat diagnosticul ca pe cel mai important jucător al echipei și asta a contat enorm pentru Andreas ca jucător al voluntarului, cât și pentru mine ca părinte, pentru că am văzut susținere din partea clubului prin domnul Bălănescu și spun, cred că zicea și Andreas, bă, tată, zice, cred că nici tu nu mă sunai atât de des decât m-a sunat domnul Bălănescu de când am aflat că trebuie să mă operez. Și asta îl întărește, îl bucură, poate că îl face să tragă mult mai tare și să revină mult mai mult Doamne mai ajută, vă ținem pumnii, vă ținem pumnii.